era vara, după Paști, prima oră, la ora 8 dimineața, era lecția de istorie. Profesor Nicolae Velichi. Clasa noastră către stradă. Geamurile larg deschise, că era primăvară și era cald. Pe strada Mihai Bravo, pe care era școala, răpăia o unitate germană. Primele orașe în care au intrat nemții au fost Constanța și Galați, că erau porturi. Deci era o unitate. Bărșăluia, rap, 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 rap. În timpul acesta intră Velichi cu catalogul sub braț, pune catalogul pe catedră și spune: domnilor, ați aflat trista veste, a căzut Parisul, dar cred în victoria Franței ca în lumina soarelui. Iar afară era răpăiala. N-am spus niciodată acest gest de curaj. Am ajuns, deci, v-am spus, am pierdut, nu mai țin minte localitatea respectivă, până când am ajuns aproape de Viena. Mi-a dus așa, am mers mult, vreo 2 sau 3 săptămâni am mers. În stațiile în care se opreau trenurile, alături de noi erau și vagoane și trenuri cu prizonieri evrei, pe care ostașii nemți îi scoteau, bineînțeles, cu escortă, îi scoteau să facă mișcare, o dată în zi, probabil, în jurul trenului. Și cu ochii mei am văzut când, chiar mă emoționează, când erau flămânzi, cred, evrei, se aplecau între trenuri, în spațiul acela între linii, se aplecau și luau coși de pâine și coși de cartofi și mâncau. Sunt lucruri pe care le țin minte și care le-am văzut. Prietena mea, Margareta, a murit anul trecut, ea povestea, ea nu uita niciodată drumul ăsta care l-a făcut. Știi tu cum fratele tău, când zicea hai neamțul, în galop a ajuns acolo, când a ajuns la pod, la Albița, nu a mai fost voie să treacă. Și mama, săraca, disperată, s-a dus la generalul ăla. Dați-ne voie, că avem copii în România, vă rog, dați-ne voie, gândiți-vă că rămânem aici, nu știu ce. Femeie, ascultă! Nu a uitat mama niciodată ce o vorbi generalul ăla. Femeie, ascultă, că în timp de război nu există milă. Fie-vă milă, domne, odată că trecem. Nu, femeie, ascultă, în timp de război nu există milă, există numai lege. Și da, mama tot s-a apropiat, se ducea peste dânsul, dar vă rog, dar nu știu, dar el ca să o sperie, zice, soldat, ia pune mâna pe femeia asta și aruncă un prut. Nu a aruncat, dar a vrut să o sperie. Și atunci ea s-a retras și a dat seama că nu se poate. Și atunci le-a zis, mergeți pe la Țiganca. Și au trecut cu toții pe la Țiganca. Dar în ultimul moment a zis că mai era, dacă mai era jumătate de oră sau un sfert de oră până să se închidă granița. Și s-a format o întreprindere care îi spunea Sovrum Lemn, în care noi, partea bărbătească, 5 ne-am dus, ne-am angajat.
acolo ne dădea un număr, o marcă, care nu mai aveam numele de familie sau de botez. Eram botezați cu numărul de marcă. Și ne-am declarat toți ca plutași. Duceam plutele pe apă până la Dorna Arinu și le predam la plutașii de Bistrița că era daune de război. Ca plutași trebuia să avem un jurământ, să nu părăsim locul de muncă numai în caz de spitalizare și aceea fără dovezi bine dovedite nu ne lua libertatea. Vinea și judica la fața locului aici, la locul de producție, că am sabotat, eram uz câteodată, cred că și în gură. De nu mai aveam porțiuni a corpului să nu fie ude, că era cu lapoviță cu cât ce se întâmpla. Și începeam plutăritul în februarie. Spărgeam gheața de pe baraje câte o săptămână și după aia dădeam drumul la plute. Cu atâta grabă se grăbea sovieticii să poată scoate materialul lemnos din munții noștri de aici. De la oamenii în vârstă ai avut ce să înveți. Au fost niște lucruri pe care le-am prețuit și eu, dacă stai, de exemplu, pe o bancă, pe un scaun, undeva, cum era pe aici, pe la cooperativă, știi? Și bătrânii din satul meu povestea din război, altul a fost prinsioniere, altul a fost... Și fiecare avea de povestit ceva și de spus la celălalt. Eu niciodată, acolo m-am alăturat și mă duceam acolo și stăm. Dacă mai ales că tata era și el în vârstă și sta cu oamenii acolo, mă duceam și luam câte o sticlă de vin și mă duceam și le duceam, știi? Și zicea Ileana Chita, Dumnezeu, mă, ce bun ai tu, zice, că mi-aduce de băut, dar eu nu mi-arăt, da, știi? Tare mult am învățat de la bătrâni, să știi. Pentru asta am de unde să vă redau și eu și să vă povestesc și dumneavoastră.